Lori, te pup din suflet! Lori și Aghi! Din partea Lori, așa cum se vede, câteva sute din prima, până la 300 separat, 400 separat, 500 separat, să cânt și o melodie la copiii lui, după care pentru toată lumea! De la Adamică, 20 de milioane de la Adamică, pentru ce s-a botezat de la Adamică, și pentru Claudiu și Adolf, îi iubește din toată inima, pentru toți cumetrii, 20 de cumetri, bogăție, bogăție, Lori, ți-vă rog. Au rămas mișcat și returne la forță. Lori a venit. A venit toată lumea, a venit toată lumea aici la familia mea, să-mi recunosc inima, că nu mai mor niciodată, că am și băiat și fată, Lori, și o nevastă norocoasă, ca să meargă bine în casă. Am, Doamne, și eu pe cineva, am pe Milanie puterea mea, am pe Milanie puterea mea, și pe Briana șefa mea. Am, Doamne, și eu pe cineva, am pe Milanie puterea mea. Uita, ieși soarele, el îmi dă puterile, el îmi dă puterile. Hai, da! Să rămână! Asta-i mă dai din seară, cadou! Hai, da! Cadou vorbe și pentru doamna Aghi, să rămână din suflet, care nu ne lasă Dumnezeu niciodată, și Briana, șefa noastră. Ia-uzi, era normal să cânt pentru ei prima melodie. Mă ia în brațe, auzi, mă ia în brațe, fata mea, cântă salame pentru ea și răcorește-mi inima, că n-am altat. Doamne, câte gânduri am avut, câte gânduri am avut, uite așa m-am perpelit când în sala m-am auzit. Dar acum totul-i bine, că a vrut Dumnezeu cu mine, crește inima în mine. Haide! Am și eu pe cineva, am pe Milanie puterea mea, am pe Milanie puterea mea, și pe Briana șefa mea. Cu ochii eu mă simt bine, că l-a tras mereu cu mine, și n-a ieșit în vorba mea. Ce norocosă e aghiara mea. Să rămână Lori, pentru Aghi, Briana și Milan, șeful, să-i dea Dumnezeu numai bine. Să rămână din suflet. Haide, haide! Am o strofă lui doamna Aghi, cu respect, să-i dea Dumnezeu numai bine, și o strofă pe secunde. Mulțumesc, bărbatul meu, că-ai făcut pe placul meu. Niciodată n-am uitat ce-am făcut fată și băiat. Briana, șefa noastră, și
Și Milan puterea noastră, și Milan puterea noastră, ne face viață frumoasă. Am Dumnezeu pe cineva, am pe Milan. La doamna Aghi să rămână pentru bărbatul ei, pentru copiii ei cu respect. Și de premiul ăsta care l-am făcut în drum, în mașină, că era normal să vă schimb programul. Tot ce vrea să fac din seară, să fac din seară. Am Dumnezeu pe cineva, am pe Milan e puterea mea, am pe Milan e puterea mea, și pe brigada șefa mea. Aplauze pentru sărbătorița, vă rugăm din suflet, să rămână mult. Iar acum vreau să dansați, că vreau să știe toată lumea. Am venit în curte la omul ăsta din respect, a venit la mine acasă cu doamna lui și l-avem pe Dumnezeu deasupra. Cu cât frumusețe mi-a vorbit omul ăsta, nu am cuvinte. Sunt la el în curte să fac și eu câteva melodii și să vă aștept din seara acolo să vă fac programul, să fiu și eu odihnit, să vă fac exact cum să stau și eu cu tine la masă. Să beau, să mănânc cu tine, să mă simt bine, să rămână din suflet. Vreau să dansați câteva melodii. Voi toți să fiți fericiți, că asta vrea Lori. Hai, mă rog, din suflet, hai. Da, nu. Hai, doamnele, hai! Să toate doamnele, percuțiile! Introducerea modei! Ce vrei tu? Haide! Haide, Costi, hai! Să-i dea Dumnezeu fericire și noroc. Încă o dată, una, două, trei, vine acolo. Vine acolo. Frumusețea mea, frumusețea mea și nu trăiesc fără ea. E nevasta mea, e frumusețea mea, frumusețea mea și nu trăiesc fără ea. E nevasta mea, e frumusețea mea. Pentru toți domnii care își iubesc nevestele norocoase, atențiune! Din partea lui Romica pentru Betty, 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 pentru Betty, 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 Betty.
bineînțeles, pentru doamna Betty, toate doamnele fără diferențe. Haide, haide! Atențiune! Din partea lui Uli, pentru nevasta lui 2 milioane de la Uli, pentru băiatului, pentru Fabian în continuare de la Uli, 5 milioane de la Uli, pentru Natalia, fata lui, de la Uli, și pentru Dani să rămână ție la tot ce iubești. Și să nu uităm de Natalia, de la Uli. Fabian, băiatului regelui Fabian, de la Uli. Și pentru doamna lui, norocoasa lui. Păi una, două, trei și trei. Atențiune! Și pentru nevasta lui, pentru Timea! E Timea mea, în norocoasa mea, frumusețea mea și nu trăiesc fără ea. Se joacă cu banii Timea lui, norocoasa mea și nu trăiesc fără ea. E norocoasa mea, e Timea mea, se joacă pentru doamna Timea! Atențiune! Continuare de la Adamică, 5 milioane mă duc Larisa lui, soția lui Larisa. Din partea lui Adamică pentru Larisa și pentru toată lumea fără nicio diferență. Și fericire și sănătate lui Florin Salam să rămână. Și Larisa lui Adamică. Și după vorbele lui Uli pentru Timea lui. Pe ce se joacă cu banii, e Timea lui, e norocoasa mea, e frumos. Atențiune! De la Norvi, 1 milion, 2 milioane de la Norvi, 3 milioane de la Norvi, 4 milioane de la Norvi, 5 milioane de la Norvi. Pentru Filip, pentru Milan și Briana de la Norvi. Și pentru Lori, fratele lui. Și pentru nevăstica lui, pentru Eliza, de la Norvi. Să rămână Norvi. Ai puțin saxofonul sus de tot. Hai! Dă-i înalte la saxofon. Auzi, păi ce se joacă cu banii, e Timea lui, ea e norocoasă, ține-o sănătoasă. Ce se joacă cu banii, e Timea lui, ea e norocoasă și e pentru bani. Ce se joacă cu banii, e Timea lui, ea e norocoasă. Și-o, e Betty, și-a face dușmanii. Știi că n-are frică, e viața lui mică. E Betty, și se joacă cu banii. Știți că n-are frică, e viața lui mică. La Norvi pentru toată lumea să rămână, să-i trească firii lui Briana și Milan. Și Larisa, alo? Din partea lui Oli, pentru fata lui, bani de la Regina de acolo, de la Vane al nostru. Te pupăm din suflet, numai tarabanele. Trească Denisa, prințesa, tarabanele. Adamica am și o strofă lui Larisa. Și la Norvi pentru voi toți, fără nicio diferență.
pentru finii lui numărul 1, Riana și Milan. Puțin tarabanele de la Costică, de la Costi, cum spune Efes. Pentru toată adunarea asta frumoasă, încă 2 milioane. Și pentru Bisha și familia lui. Toată familia lui. Hai tarabanele și saxofonul pe balans. Hei, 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 hei. Adamică! Auzi vorbele astea! Alo! Spune așa. Ea e fericită, viața lui Adamică, e Larisa mea și nu rezist fără ea. Ea e fericită, ea lui Adamică, e Larisa mea, câtă salame pentru ea. Ea e fericită, ea lui Adamică, e Larisa mea, câtă salame pentru ea. Ea e fericită, ea lui Adamică, e Larisa mea. Bagă-toba de la tine plângă mod. Bagă-toba de la tine plângă mod. Bagă-toba de la tine plângă mod. Bagă-toba de la tine zo. Iubata lui Costică pentru nevasta lui, puterea lui numărul 1. Să rămână din suflet de la Costică și de la mine Efes pentru Costică și doamna lui, șefa lui, nevasta lui. Caravanele de la Norvi pentru toată lumea, pentru finii lui, să le dea Dumnezeu putere. Cu melodia am atins cerul, cu mâna fac și-o 2 vorbe lui finii lui, de la Norvi, de la Adamică, pentru toți băieții din Bartolomeu. Ca pentru toți nași ăștia numărul 1 și de la Norvi pentru noi toți, eleganța României! Yo! 1, 2, 3 și... Hai, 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 hai! Și cu toată! Hai, Briana! Hai, Briana! Adamică, hai! Ciuda Norbis. Eu am finit number 1, lelele. Pe Briana și Milan, lelele. Pe Briana și Milan, lelele. Să le cânte Florin Salam, la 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 la. Eu am finit number 1, lelele. Pe Briana și Milan, lelele. Pe Briana și Milan, lelele. Să le cânte Florin Salam în lume, mă! Din partea lui Norvi, pentru șefa Eliza Nașa Mare, să-i dea Dumnezeu numai bine de la Norvi. 1, 2, 3, state! Iau ce spune un bărbat, un bărbat. De câte ori te-am supărat, de câte ori tu m-ai iertat. Cum e nevestica mea, cum e, mă? Nu există altcineva adevărat. Eliza, puterea mea, dar lelele. Mare Norvi după ea, mă, lelele. Vă stă bine împreună, lelele. Să recunoască lume bună, bine mă Norvi, mă. Am bărbat producător,
la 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 la. De câte ori eu l-am iertat? Una, două, trei. De la nașul Cristi Ponchiș, Cristi Ponchiș, pentru Milan și Briana, fiii lui Lori și Adi, Lori și Aghi, ai, pentru nevasta lui, pentru Emi, Emi, viața lui Emi, Emi, viața lui, dacă se poate puțin volum la stația asta, dacă are cât de cât, pentru doamna Emi și pentru băiatul lui regelui Matias, să dau Dumnezeu fericire la Ponchiș Cristi, pentru tot ce înseamnă Dorin Salam și familia lui, să rămână mult. Două vorbe vreau să scris și lui Emi și Matias. Păi știi că am la fel pe Matias, să rămână lui Matias al tău, de la... Să rămână lui Matias fără număr 15 milioane separat. Pentru doamna Emi 16 milioane, 17 milioane. Să mă ierți din suflet. Una, două, trei. Să rămână din suflet. Hai. Așa două vorbe lui șefa Emi și lui Matias șeful. Am vă răgământ. Auzi, ușor eu. Vreau să uit orice necaz. Cu bine șeful Matias, eu să joc cu banii. Viața lui Ponchiș Cristi, cântăm salame și mie, da-la, să răcoresc inima în tine, da-la. Hai cântăm băiemea mea, da-da, răcoresc inima, da-da. Și apoi, și să joacă cu banii mele, ea e mea lui Cristina Rele. Am bărbatul un păcat și nu este supărat, are cel mai șucar băiat, la-la-la. Am uitat orice de caz, lerele, cu bine șeful Matias, lerele, așa cum cântă Salam, lerele, Matias e numără merila. Mergem mai departe, din Bardălunașul Adolf, pentru Milan și Briana, șefii noștri din petrecerea asta, fără număr Paunți. Pentru Lavinia, care vreau să fac și eu două vorbe, pentru doamna Lavinia și finii tăi și fata lui Carina. Să le dea Dumnezeu numai bine și fericire. Și două vorbe pentru ei din toată inima lui Dorin Salam. Am vorbit din suflet la major armonic. Corabia, da? Băi, ai dat banii pe ăla degeaba. Ți-ai pus pe dreapta? Bine, te cred. Te-ai jurat pe sort. Da. Hai, dă-i drumul. Tu care vorba, cartu, macarunul. De la nașul Laci Robi, yo! Pentru familia mea, cu mătrul lui Lori, Laci Robi, am zis bine. Ce să-i mai rogi, mă las? Să rămână vecinii, să rămână. Pentru bossul Vasile Noval, Laci Robi, fetele lui, viața lui, fetele lui și nevasta lui, să trăiască fetele și nevasta. Și pentru finul de la Laci Robi și Mândrie Fes,
Adolf, Lavinia și finii tăi. Lavinia, da? Să rămână mult. Și Carina! Pentru nepoții botezați și Nicolas. Să rămână șefa. S-a dat 3 milioane pentru Nicolas. Yo! E la fel ca băiatul Lori. Îl iubește la fel. Mai bine, bă. 1, 2, 3, Adolf! Din partea lui Costi și Dorin Salam pentru Ghiuri special. Am și o a doua formă lui Adolf. Pentru Lavinia, Carina și finii lui. Că le-a dat Dumnezeu numai bine. Ce spune doamna Lavinia, 2 vorbe pe secundă. Și fără număr pauză, rămână din suflet. Păi 1, 2, de toate lumea. Șefa Lavinia, ia-uzi! Am bărbă producătoră și cu banilor, da? Aleilan, scați ca Leilan, Aleilan, scați ca Leilan. El îmi face puptele și toate plăcerile, da? Aleilan, scați ca Leilan, Aleilan. Și codată! Am bărbă producătoră și cu banilor, da? Aleilan, scați ca Leilan, Aleilan. El îmi face puptele și toate plăcerile, da? Aleilan, scați ca Leilan, Aleilan. Și apoi da, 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 Lavinia, da, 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 Lavinia, da, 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 Lavinia, ori locul după ea, da, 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 Lavinia, da, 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 și Carina, da, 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 valoarea mea, aia e puțu, vioara, sus de tot pentru toată lumea. Pentru Rania, Rania din Spania, Rania de la Londra. Hai, 2 vorbe pentru Rania de la Londra. Rania de la Londra, vărului primar, fratele lui adevărat. De la nasul Claudiu 2 milioane. Pentru Milan și Briana, finii lui, de la Claudiu 4 milioane. Pentru Rania, Rania Catalea și Rania mea, cam și o Rania, să rămână ei. Și nu a ta, Rania din Spania, Rania de la Londra. Și Sidonia, nevasta lui. Și Adamica, puterea lui. Și pentru fetele lui Carol. Să fac și o 2 vorbe lui Rania. Rania Catalea.
ați venit să trimiți și o strufa lui Rania. Auzi. Ai mă cheamă Rania, Rania Cătălea, și-a luat de brutucătă și e șeful banilor. Ai mă cheamă Rania, Rania Cătălea, Rania Cătălea, nu mă trece nimeni azi. Auzi. Rania, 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 râd cu tupa, râd cu tupa. Rania, Rania, Rania din Anglia, râd cu tupa, râd cu tupa. Rania, Rania, Rania din Anglia, râd cu tupa, râd cu tupa. Rania, Rania, Rania Cătălea, și apoi ai mă cheamă Rania, Rania Cătălea, Rania Cătălea. Oare toxul după ea? Ai mă cheamă Rania, Rania Cătălea, Rania Cătălea. Sidonia, Sidonia, ești noroc în viața mea. Păciune, pentru Denisa de la tăicuțul ei, Oli, care am și eu două vorbe lui Denisa, de la Oli, de la nașul copiilor, să-i trăiască finii. Oli, fără număr trăiască Denisa. Și pentru doamna Mioara, soția lui, am și eu două vorbe separate, imediat, într-un minut, să rămână lui Denisa și doamna Mioara. Auzi. Sidonia, Sidonia, ia noroc în casa mea, e noroc în casa mea, și nu trăiesc fără ea. Sidonia, Sidonia, e noroc în casa mea, e noroc în casa mea, și nu rezist jos. Să rămână lui Rania. Pentru doamna Mioara și Denisa mai avem o strofă, după care vă așteptăm la restaurant să vă facem poftele. Și șeful nostru. Și pentru familia lui Laci Robi. Laci Robi, două vorbe. După strofa lui Uli. Uli, da? Oli, Oli. Ia auzi. E ca floarea primăvara, norocoasă e vioara, dar mai vine cineva, șefa mea, Denisa mea. Cum vreau eu, e mai bine cum vreau. Nori, să face primirea în continuare. Să vină toți nașii din România. Toată cumetria. Atențiune, s-a pierdut un telefon. Al cui e? Care minte? E al meu. Ertisar. E al meu. Fără nu. Glumesc. Oli! E ca floarea primăvara, norocoasă e vioara, dar mai vine cineva, șefa mea, Denisa mea. Mioara mea, oare moli după ea. E Bardaloni fără număr. Mioara mea,
moare Oli după ea, moare Oli după ea, și șupa mea, Deniza mea, mioara mea, mioara mea, moare Oli după ea, vine șefa Deniza, șefa mea, Deniza mea, Deniza e de măroară, să-i cu tecoriza la mea. Deniza e de măroară, să-i cu tecoriza la mea. Stop! Am vorbit din suflet, mai am două vorbe lui fratele meu și că două vorbe, cum a spus Lari, ca să putem să după aceea mai prindem avionul din seară. Gata, șef, hai, dă drumul. Pentru doamna Alina, Alaci, să-i dea Dumnezeu fericire, am și eu două vorbe! Și pentru fetele lui, și pentru copiii mei, Arabia. Una, două, de toată lumea mânte! So! De la Nat. Laci! Naci Robi. Laci Robi! Una, două, so! Mina și Briana! Să mai faci o primire, scuze. Și o primire. Merge. Bine ați venit! Dă voie să fac și eu două vorbe lui Alina și la fetele tale. Robi, una, două, haide! Cu primire. Bine ați venit, oameni buni! Cei care veniți, intrați direct în curte că vă așteptăm. Una, două, trei și nu se mai poartă aia cu primirea. E pe vechi. La nupta mea nu s-a făcut nicio primire. Avalanșă de la Lari! Fără număr, Lori! Șuca Robi! Mai șucare care țină e iubirea de Alina, da! Ia să jucă cu banii, e Alina lui Robi, da! Mai șucare care țină e iubirea mea, Alina, da! Ia să jucă cu banii, e Alina lui Robi, da! E Alina mea, norocoasa mea, și fetele mele, lui Robi îi dă putere. E Alina mea. Din partea lui Oli pentru Casian, Roxana, viața lui, și micuții botezați de la Oli. Să-i dea Dumnezeu fericire fără număr pounds. Tot de la Oli. Pentru Casian. Și pentru copiii mei să rămână Oli. Pentru toată lumea asta prezentă, mulțumim să-ți dea Dumnezeu putere. Ia-uzi! E Alina mea, norocoasa mea, și vedele mele, lui Robi îi dă putere, da. E Alina mea, Lina Bolo, norocoasa mea, și fetele mele, lui Robi îi dă. Trăiască Robi și familia lui. Atențiune! Lori, parapanele!
Trească doamna Alina lui Robi și fetele lui. Am separat pentru toți nașii încă o melodie și seara vă așteaptă la restaurant. Să vă dea Dumnezeu noroc. E timp, e timp, e timp. Ha! Și-aduce aminte viața mea cea mai nouă, cea mai nouă. Atențiune! Milan și Briana, fără număr, fără număr, fără număr. De la nașul lor pentru finii lor și pentru Denisa numărul 1 și doamna Mioara. Să le dea Dumnezeu putere. De la Arturică, pentru ce s-a botezat de la Arturică 2 milioane. 4 milioane pentru Milan și Briana. Bine ați venit, oameni buni, bine ați venit! 6 milioane pentru familia lui frumoasă. Arturică pentru nevasta lui Aghi. Am zis bine? Pentru Aghi până la 10 milioane, Arturică 12 milioane, 14 milioane Arturică, 15 milioane. Aghi, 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 Tei, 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 Tei. Aghi, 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 Tei, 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 Tei. Asta e cea mai nouă. De la Arturică 15 milioane. De-a Dumnezeu fericire. Scoate Toma mai fac. Bine ați venit, oameni buni, bine ați venit, bine ați venit, bine ați venit, bine ați venit. Una, două, trei și trei. Mai târziu, că tratamentul. Scoate Toma, una m-a discat. Fii atent. Arturică și Aghi, măi! Și Lori și Aghi, să rămână! Haide! Vine acolo! Ți-aduce aminte viața mea când ai venit din calea mea. Ți-am spus că mă sunt cu tine și că-ți fac nută ca în tine. Ți-aduce aminte viața mea, viața mea, când ai venit din calea mea. Ți-am spus că mă sunt cu tine și că-ți fac nută ca în tine. Agha mea, agha mea, agha mea, puterea mea, puterea mea, puterea mea. Agha mea, agha mea e fericită. E agha lui Arturică. Până la 20 de milioane. Să rămână Arturică. Pentru regele Salam, să rămână lui Aghi. Să dea Dumnezeu putere toată viața lângă voi, tarabanele. Și saxofonul sus de tot. Cum erai tu în armată. Știi ce zic? Hai, hai, hei, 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 hei. Te-a luat în armată. Mai târziu. Carabanele de la Arturică pentru Aghi. De la Cristian pentru familia lui frumoasă. Bonchiș, my brother. Tot cercul ăsta frumos. Tot cercul ăsta frumos, fără nicio diferență. Și pentru unii două vorbe.
să-ți trăiască copiii tăi. Două vorbe să închezi și eu frumos. Din partea lui Lori, 10 milioane pentru cercul ăsta. Noi toți să rămânem în copiii lui. Toți oamenii ăștia cei mai frumoși, cei mai dulci, cei mai frumoși. O melodie. Auzi, Uli, fără pretenție. Pentru familia ta, Arturică, Cristian, Lori, noi toți nași, Romică, Robi, într-un cuvânt pentru toți. Încă o strofă criminală. Toți cu metri, fără nicio diferență. Mai dăm retură la o dată de la Uli pentru noi toți. Să numărăm din suflet. 1, 2, 1, 2, 3 și... De la Uli pentru Arturică, cumnatul lui. Are plăcere să vină salam la anul. Acolo vreau să vin să-l fac fericit. Să-i cât cum știu eu, de la început până la sfârșit. Numai tarabanele! Chiar dacă m-am îngrășat, Janez, eticând, am jurat pe mama că-ți vorbesc repede de tot. M-am înjurat. Hai! Pentru Casian și pentru Roxana, tașa mea, să rămână din suflet. Numai tarabane, numai tarabane, numai tarabane. Și Jessica și Natalia, lui Robi, Milan și Briana, copii botezați, să rămână mult. Și Lori și nevasta lui Lauri, să rămână, și Casian și familia lui. Și noi toți, la Uli. Da. Au înțeles. Două vorbe lui Arturică. Auzi. Mă-duți aminte viața mea, când ai venit în calea mea. Ți-am spus că mă înjur cu tine și că-mi spun nu-ți calvile. Adu-ți aminte viața mea, când ai venit în calea mea. Arturică și Aghi, Arturică, el te face fericită. Tinerii căsătoriți, Arturică, el te face fericită. Și Aghi, ce să joacă cu banii. Nu te numărăm, nu te cu salam. Lasă audă lume multă, că lana nu face scuntă. Până la 25 de milioane separate de la Arturică, numai tarabanele. Să-i dea Dumnezeu fericire pentru Fabian și vă rog, nu mai dați comenzi ca să pot să ajung și eu din seara odihnit, să vă dea Dumnezeu noroc. Vă rog că Florin Salam din suflet, cu respect și cu stimă, ca să bem din seara un șpriț, să fiu și eu în formă, să fiu și eu puțin odihnit. Să rămână vor. Hai, bemol. Cercul mai mare! Talentul, Fabian, dă-mi copil, ai valoare, la pusesc cât de păsala, că ai valoare, n-am valoare. Fabiane, dă-mi copil, ai valoare,
N-am pus să scânte pe salam, că-i valoarea number one. Fabian e number one. Să-i cânte Florin Salam. Fabian e number one. Cânte Florin Salam. Bine ați venit, bine ați venit, bine ați venit, bine ați venit! Fabian e number one! Se cânte Florin Salam! Fabian e number one. Se cânte Florin Salam. Hai, da! Să rămână! Vă iubim din suflet și nu uitați, vă așteptăm la masa mare cu stimă, valoare și respect.